Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și mai mult ca de obicei îmi petrec timpul în bucătărie pentru că trebuie să stăm acasă. Dacă veți urmări rețeta aceasta peste mai multă vreme, trebuie să înțelegeți contextul și anume pandemia din primăvara anului 2020. În perioada ce urmează îmi propun să pregătesc exact felurile de mâncare pe care eu le fac destul de des acasă. Nu va fi nimic sofisticat, fără mâncare pentru mese festive, ci mâncarea de zi cu zi. Acest video este atât pentru cei care sunt începători în pregătirea mâncării acasă, cât și pentru cei care vor să-și diversifice meniul zilei. Pentru azi am ales supa de găluști. Este imposibil să nu fi auzit de ea, dar și glumele legate de găluștile tari ca piatra sau găluștile pe care încerci să le pescuiești de prin oală. Pentru că este preferata copiilor mei și este iubită de toată lumea, astăzi vom descoperi cum să faceți niște găluște perfecte. Așa că, hai să pornim la treabă! Pentru supă folosim 3 morcovi, 2 cepe, 2 rădăcini pătrunjel, un păstrânac, o jumătate de țelină, un ardei roșu, o legătură pătrunjel proaspăt, o lingură de ulei, vegeta naturală și sare după gust. Iar pentru găluște am folosit 2 ouă medii, 110 grame griș, o lingură de ulei și un praf de sare. Într-o oală încăpătoare am pus 4 litri de apă la fiert. Când aceasta clocotește, adăugăm legumele curățate și spălate. Apa a început să fiarbă. Ca să nu am ofturoși la masă, eu scot legumele din supă și opresc doar morcovul pe care îl tai rondele. Voi, dacă nu aveți mofturoși la masă, puteți păstra legumele în supă, întregi sau tocate. Între timp ne ocupăm de găluște. Separăm cele 2 ouă. Peste albuș adăugăm sare și mixăm. Până obținem o spumă nu foarte tare, ca la chec. Peste gălbenuș adaug o linguriță de ulei. Amestecăm bine și adăugăm peste albuș. Iar acum amestecăm cu furculița și adăugăm grișul puțin câte puțin. Acum se văd urmele furculiței în compoziție și este gata. Gata de pus direct în supă. Avem lângă un pahar cu apă rece și ne ajutăm de apă ca să putem să le desprindem de pe linguriță. Iar la final, când toate sunt deasupra, adăugăm apă rece, aproximativ un pahar. În felul acesta ele vor ieși pufoase. La final, oprim focul, adăugăm o lingură de ulei, verdeața tocată mărunt. Punem capacul și lăsăm la odihnit pentru 10 minute. În timpul acesta, ele se mai umflă și devin și mai pufoase. Bună, dragii mei! Scuzați-mă de întârziere, dar nu vreau să ratez partea mea favorită. Hai să-ți dau să vezi ce a ieșit aici. N-arată rău deloc? Hai să le arătăm cum este această gălușcă. Moale și bună. Ia uite și bine e făcută în interior. Moale, într-adevăr, este foarte moale.
bine fiartă, extraordinar de bine făcută, fiartă, pufoasă, exact așa cum trebuie. Până și cel mai mofturos membru al familiei noastre, adică Rareș, a declarat această supă cea mai bună, cea mai. Într-adevăr, este cea mai bună, preferata tuturor. Bună? Extrem de bună. Sper să o încercați. A ieșit bună! Așa cum ne doream. Dragilor, îmi doresc ca această rețetă să vă fie utilă în pregătirea hranei pentru familiile voastre. Dacă vă place și vă ajută, dați un like, apoi apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări ca să fiți anunțați ori de câte ori public un nou video. Nu uitați să distribuiți și pe Facebook această rețetă simplă care poate să fie de ajutor și altora. Vă dorim spor la pregătit această supă delicioasă și să ne vedem sănătoși și în ocazia următoare. Iar până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Adăugăm lecumele. Stai, ce zice? Stai că ți-o dau eu. Stop. Uite-te la mine. Data viitoare nu uitați. Bagă și tu niște efecte acolo. Iar A ieșit bună prăpădita. cum a ieșit bună dacă e prăpădită?